Astăzi o să vă spun 10 motive pentru care să nu vă cumpărați Tesla Model 3. O să fie un videoclip foarte interesant pentru că o să fim hateri. Astăzi o să vă spun ce nu mi-a plăcut mie, cât timp am folosit mașina asta, un an. Așa că, fără să mai stăm la discuții, haideți să-i dăm drumul cu primul motiv. Primul motiv ar fi sunetul de la uși, când se deschid ușile, când se închid ușile. Am observat treaba asta de când am luat mașina, dar m-am obișnuit pe parcursul acestui an. Nu este un mare minus, dar mi se pare o calitate destul de proastă, dar probabil din cauza că nu are ramă. Mi se pare că se aude destul de urât când se închide ușa. Am văzut, am închis uși de la BMW, de la Mercedes și am văzut cum se aude acolo. Din păcate la Tesla se aude destul de nașpa. Am zis să-l pun în videoclipul ăsta pentru că mulți dintre oamenii care au mai urcat în mașină li se pare că se aude destul de ciudat când se închide mașina. Dar eu am obișnuit, nu mi se pare chiar atât de nașpa. Probabil e și pentru că nu are ramă sus. Nu știu. Al doilea motiv este destul de important, e legat de vopseaua de la mașină. Am auzit înainte să iau mașina că vopseaua de la Tesla e destul de nașpa și după aceea am primit confirmarea că mașinile fabricate în China au o vopsea mai bună decât cea din America. E bine, vopseaua este cât de cât bună, dar este un strat foarte mic. Atât de mic încât, după un an, s-au luat vopseaua pe bara din față. Pentru că de la atâtea insecte, probabil, de la pietricele, efectiv s-au luat vopseaua din față. Deci am fost nevoit după un an să folosesc, după cum vedeți, vopsea ca să acopăr puncte negre. Aici este unul dintre locuri. Mă refer la puncte de genul în vopsea care se duc în timp. Un alt exemplu aici, din nou, nu se ia. E greu să vă arăt punctele acum pentru că e și mașina destul de murdară, dar când spăl mașina la jeton și văd punctele alea că nu se iau, da, e destul de nașpa. Mulți s-au plâns de treaba asta, așa că am zis să o pun în acest videoclip. Al treilea motiv este legat de frâne. S-a supărat mașina aici, mă. Că mașina este foarte rapidă, dar frânele la mașina asta mi se par destul de slabe. Adică nu mi se pare că se oprește la fel cum pleacă de pe loc. Am observat că treaba asta au spus-o mai mulți care au folosit mașini electrice. Probabil ceva la mașinile electrice au frâna un pic mai ciudată. Cu ocazia asta, hai să facem un test de frână. Am nevoie de ajutor pentru experimentul ăsta, așa că Ioana este alături de noi. Și tu vei sta aici, în locul ăsta, uite, am pus un semn aici. Din locul ăsta o să trântesc frâna și să vedem cât se duce mașina încolo după ce trântesc frâna. Bine, vezi cum dai peste mine. Foarte mișto că s-au pus avariile automat. Bă, acum pot spune că a frânat destul de bine, cred. Deci, practic, testul a fost de la 100 la oră. Și din locul ăsta s-a oprit tocmai acolo. Hai să numărăm pași. Deci 31 de pași, hai să vedem cât facem la dubla 2, fără limită de viteză. Mega diferență de aici până la mașină. S-a văzut diferența, data asta am avut 130, 70 de pași. Deci de la 30 de pași la 70 de pași. Diferență de doar 30 la oră. De la 100 până la 130. Wow! Concluzia la testul de frână vă las să decideți voi în comentarii. Să-mi spuneți dacă vi se pare că s-a oprit potrivit sau nu pentru mașina asta. Trebuie să luăm totuși în considerare că mașina este destul de grea atunci când luăm în considerare testul de frână. Înainte să trecem la următorul motiv, dați vă acolo pe butonul de subscribe, că peste 60% dintre voi nu sunteți abonați, dar vă uitați la videoclipuri. Da, subscribe! Al patrulea motiv este legat de ce spun cei de la Tesla vis-a-vis de mașină. Mașina asta ar trebui să facă 425 de kilometri, așa scria pe site când am cumpărat-o. Eu cel mai mult am făcut, cred că undeva la 320 de kilometri. Au fost făcuși și în regim de autostradă o bună parte din acești kilometri. Să zicem că sunt posibili acei 425 de kilometri, dar nu-i obții deloc ușor acei kilometri. Ca să vă faceți o idee, eu prin București, în principal, cam vreo 250 de kilometri maxim fac cu mașina cumplit. Al cincilea motiv este legat de roata de rezervă, care la Tesla este inexistentă. Aici unde ar trebui să fie roată este un loc de depozitare foarte bun, măcar avem loc de depozitare, dar este destul de nașpa dacă rămâi cu mașina, nu ai roată de rezervă, este un minus. Al șaselea motiv este legat de autonomia mașinii pe timp de iarnă, pentru că mașina asta este foarte afectată de temperaturi. Dacă este foarte cald afară, se consumă mai mult curent. Dacă este foarte frig afară, se consumă și se pierde mult mai des din baterie, pentru că trebuie să se mențină temperatura la mașină, la baterie. Așa că, din nou, este un minus pentru mașina electrică, că
pierde destul de mult când este frig afară, mai ales. Următorul minus este legat de stresul că trebuie să te uiți după stații de încărcare. Nu este neapărat stresant din experiența mea, dar trebuie să-ți faci un plan dinainte să pleci de acasă, cam unde ai vrea să încarci, să-ți faci acolo o idee, să te uiți de stații de încărcare înainte, ca să vezi dacă ai vreo problemă, dacă ai unde să încarci, așa că o putem cataloga și ca un minus, pentru că este un minus. Următorul minus l-am primit feedback de la pasagerii din spate, că la drum lung nu se stă comod la Tesla. Adică dacă ne punem aici, vedem că avem spațiu la picioare, dar poziția asta că stai cu picioare destul de sus este din cauza că ai bateriile în podea și nu prea este comod la drum lung. Este destul de rigid așa canapeaua asta. La drum lung nu prea e ok, din câte am înțeles. Acum că eu stau, mi se pare foarte ok, dar la drum lung și că nu prea. Următorul motiv este legat de calitatea Teslei la interior și la exterior. Știți că pe internet sunt tot felul de videoclipuri în care oamenii mișcă Tesla și scârție din toate felurile, se dezmembrează. În viața reală nu este chiar atât de rău, dar am observat că calitatea la volan, cel puțin eu am avut experiență destul de proastă. După cum v-am spus și în episodul anterior, s-au făcut aceste creste ciudate, urme de uzură, care, sincer să vă spun, n-ar trebui să fie după un an de folosire. Dacă tot ne-am luat de calitatea de la Tesla, haideți să testăm în interior dacă scârție mașina și ce probleme mai are, pentru că pe internet se vehiculează că scârție foarte mult mașina și are foarte multe panel gaps, dar în viața reală nu am întâlnit, adică nu văd că scârție aici consola centrală. Am văzut mașini mai scumpe care scârție mai rău, dar nu știu, eu am avut ghinion aparent cu volanul ăsta, probabil, habar n-am, din câte am înțeles, au mai pățit și alții, nu știu exact care e treaba, dar per total Tesla se descurcă mai bine decât se descurcam, dar per total Tesla are acum o calitate mult mai bună, iar mașinile care ajung în Europa, care sunt fabricate în China, sunt mult mai bine fabricate decât cele care se vând în America. Din acest motiv sunt multe videoclipuri pe internet de la americani care filmează cât de proastă este calitatea la Tesla, pentru că acolo chiar este mai proastă calitatea la Tesla. Ultimul motiv, dar nu cel din urmă, este legat de prețurile de la curent. Este un minus la mașina asta, pentru că în momentele față sunt în aer prețurile, știi că ți-e frică când îți vine factura la curent. Eu am norocul că mașina asta nu o încarc acasă, deși am încărcătorul, nu am apucat încă să instalez stația de încărcare și nici nu prea mă grăbesc, pentru că în momentul de față e destul de scump curentul și probabil dacă o să încarc mașina acasă o să-mi vină o factură mare rău de tot, așa că cel mai bine mă duc la Supercharger, unde este gratuit și profităm cât mai este posibil. Dar ăsta este un minus, pentru că dacă nu stai lângă un supercharger sau dacă nu ai o posibilitate de a încărca gratuit, mașina asta poate să fie destul de costisitoare. Deci cam asta au fost toate motivele pe care le-am putut găsi. Am stat ceva să le caut, pentru că în principal overall mașina este o mașină bună, dar am zis să facem și un videoclip în care să vă spun minusurile la mașina asta. Eu am fost Andrei și ne auzim data viitoare. Vă pup!